Psalmul 4. Când te-am chemat, m-ai auzit, Dumnezeul dreptății mele. Într-un necaz m-ai desfătat. Milostivește-te spre mine, ascultă rugăciunea mea. Fii oamenilor până când grei la inimă. Pentru ce iubiți deșertăciunea și căutați minciuna? Să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său. Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul. Mâniați-vă, dar nu greșiți. De cele ce ziceți în inimile voastre, într-o așternuturile voastre vă căiți. Jertfiți jertfa dreptății și nădăjduiți în Domnul. Mulți zic, cine ne va arăta nouă cele bune? Dar însemnată s-a peste noi lumina feței tale, Doamne. Dat-ai veselie în inima mea dat-ai veselie în inima mea mai mare decât veselia pentru rodul lor de grâu, de vin și de un de lemn ce s-au înmulțit. Cu pace, așa mă voi culca și voi adormi, căci Tu, Doamne, îndeosebi, într-o nădejde m-ai așezat. Amin.